Haide mă, pornești sau nu pornești? Ai pornit, pornești sau o să pornești? Băi, tată, cam greu să te înțelegi cu Facebook-ul ăsta ca să pornească un live. No, bun. Bun găsit din nou, fraților. Să știți că acum nu este miezul nopții. Noi ne ținem de cuvânt. Am trecut pe ora de vară și considerăm că de la ora 1, peste o oră, este adevăratul miez al nopții. Așa că ce este acum este un pseudo miez de noapte. În viață este bine să folosim deviza "noi ne ținem de cuvânt". Așa cum vorbea pe vremuri, prin 2008, la niște alegeri locale, un primar pe care îl chema Vasile Laba. Mă rog, cel puțin era un candidat la primărie cu numele ăsta, nu am reținut pe unde, era vorba de un episod din gura presei al lui Mircea Badea, în care se referea la doi primari cu nume Șuchi. Nu o să le zic la amândoi numele, dar pe unul din ei îl chema Vasile Laba. Așa, deci noi ne ținem de cuvânt. De acum până în noaptea de 30 octombrie inclusiv, ora 12 noaptea nu mai este ora 12. Noaptea este ora 11 pe aia de iarnă, așa că miezul nopții e mai încolo. Mai încolo un pic. Deci ce fac eu acum nu sunt niște palavre miez de noapte, sunt palavre de seară. Altfel, cum mai ziceam, primăvara a venit, vremea s-a mai încălzit, deși am înțeles că o să mai plouă între timp. Au fost niște evenimente sociale importante în sfârșitul ăsta de săptămână, precum Marșul pentru Viață și duminica asta la Pitești au mers niște părinți în Parcul Lunca Argeșului ca să alerge. Mă rog, poate la anul o să fiu și eu pregătit să particip la evenimente de-astea. Dacă nu neapărat cu părinții cu copiii, măcar la marșurile astea pentru viață. Oricum în aprilie acum vine Sinfonia la Lelelor și poate voi avea stare să mai ies și eu din casă, să mă întâlnesc cu oamenii, inclusiv cu oameni noi. Că până la urmă ți se urăște de la atâta singurătate. Iar Sinfonia la Lelelor de anul ăsta, dacă tot s-a mai liniștit COVID-ul și rămâne așa liniștit, ar fi un bun prilej ca să se mai adune lumea. Dacă ne gândim bine că în 2020 s-a și anulat Sinfonia asta. Pentru că, în mod normal, acum, în 2022, ar fi fost ediția numărul 46, dar pentru că s-a sărit peste cea din 2020, e ediția 45, care are o temă de genul un nou început, n-am reținut exact numele, și s-ar putea să fie destul de frumos, dar asta depinde și de cum o să fie vremea la Sinfonie. Deci, vineri 15, sâmbătă 16, duminică 17 aprilie, și dacă tot mă refeream mai adineauri la Parcul Lunca Argeșului, tot acolo se ține. Pentru prima dată, adică anul ăsta la Pitești, Sinfonia nu o se mai țină în piața primăriei și în zonele adiacente. Se mută în parc, în natură. Și o să fie de mers pe jos acolo. Bine, unii oameni or să vină cu autobuzele, dar în principal se poate merge și pe jos. Și să sperăm că o să fie destul de frumos. No, bun. Hai să nu mă lungesc chiar așa mult cu palavrele miez de noapte, mai ales că nu trebuie să vorbesc prea tare pentru că riscăm să deranjăm vecinii. Asta este blocul în care locuiesc, a fost făcut în 1986 și are materiale de construcție care erau pe placul securității, careva să zicem, beton, adică era ușor să se asculte oamenii unii pe alții printre pereții din beton. Dacă ar fi făcuți din cărămidă, s-ar auzi mai greu, dar așa, când vine cineva în vizită la vecini, se aude foarte bine. Și îmi pare și mie rău că sunt așa singur și nu iau parte la întâlniri, era să zic la distracții. Dar barem dacă facem live-uri, dacă ne mai vede lumea ce postăm, ce facem pe internet, dacă facem conexiuni noi în online, mai reducem din sentimentul ăsta de singurătate. Că nu e bine să fii nici 100% rupt de ceilalți, chiar dacă nu îți faci o familie. Uite, acum, duminica asta, când au alergat părinții cu copiii pe umeri sau cum au alergat în Parcul Lunca Argeșului, un celibatar ca mine sigur ar fi picat pe acolo ca musca în oala cu magiun, cu lapte. Dar așa, barem la alte evenimente, e bine să ne ducem. Așa că
ia mai gata cu palavrele, ne încadrăm iarăși în 5 minute, mă rog, data trecută au fost 5 minute și câteva secunde. Poate ne vedem cu bine la Sinfonie și la mulți ani sărbătoriților din 29 martie. Noapte bună!